Salutare, dragi prieteni! Doamne, ce s-a întâmplat ieri? Așa cum vă spuneam, pe la orele 12 sau 1, când am dat drumul la filmare, spuneam că George Simion nu o să participe la dezbaterea cu Nicu Șordan de la Digi24. A dat bir cu fugit și ca și în Anglia. Dar ce a făcut nenicul ăsta? Și a făcut-o cu mâna lui, după părerea mea. Pentru că cu asemenea lucruri nu ai cum să câștigi electorat. Să filmezi o întreagă echipă a Digi24 și să o mustrulești în halul în care a făcut-o el, să vorbești așa cu presa, mi se pare ceva de neacceptat, mi se pare ceva de noaptea minții. Sincer vă spun, acum nu că eu sunt mai zmeu sau mai inteligent sau vai ce curajos sunt eu. Nu. Eu dacă eram acolo la întâlnirea cu Simion, nu stăteam mai mult de 30 de secunde la masă acolo. Nu spun că m-aș fi prins că e o capcană sau că mă filmează pe ascuns, că nu cred că m-aș fi prins nici eu. Dar, oameni buni, să stai și să înghiți toate rahaturile și mizerile pe care le spunea George Simion pe un ton foarte, foarte agresiv, mi se pare că trebuie să fii, nu știu, anesteziat. Băi, toți 5 stăteau acolo anesteziați. Niciunul nu măcar să se întoarcă, să gesticuleze ceva, să spună celuilalt, bă, hai să plecăm, dracu, de aici, că stai nebun, mă. Cum să stai cu nebunul ăsta la masă? Să ce? Doamne ferește, eu nu prea-mi fac cruci. Dar ăsta... Deci este un moment jalnic. În primul rând pentru candidatul la președinția României, George Simion. Și un moment și mai jalnic pentru cei care o să-l voteze. Că veți vedea că îl vor vota foarte mulți. Poate că devine chiar președinte. Și atunci, întrebarea e ce o să facă el cu noi, cu ăștia care am scris și am vorbit împotriva lui. O să vă arăt ce o să facă, pentru că deja susținătorii lui prind puteri, prin curaj. Da. Susținătorii lui mă întreabă pe mine, unii dintre ei, ce o să faci, Vasile, dacă iese Simion președinte? O să te sucești la 180 de grade, nu? Nu. Nu o să mă sucesc la 180 de grade dacă devine Simion președinte și o să vorbesc în continuare cât timp o să existe o lege care să-mi dea dreptul să vorbesc. Când se transformă România în dictatură prin lege sau prin acțiune, atunci, băieți, am plecat, eu nu stau într-o dictatură. Și mi-asum și toate riscurile, adică să pierd tot în România. Asta e, îmi asum. Da, oameni buni, acum trebuie să fim tâmpiți să votăm un asemenea om. După tot scenariul și show-ul pe care l-a făcut ieri, mi se pare de domeniul grotescului. Grotescului. Deci a rămas șocat ce am văzut ieri. Dumneavoastră vreți să mă chemați la Digi24, să mă umiliți, să vă fac și rating în plus, spunând că este jurnalism echidistant ce faceți, ar trebui să vă fie rușine. Dumneavoastră aduce o impresie foarte proastă despre noi, nuclearea societății. Dumneavoastră ne credeți atât de imbecili, încât venim la un linșaj mediat în direct. Chiar așa de proști ne credeți. Deci asta este o invitație pe bune din partea dumneavoastră pentru o dezbatere electorală. Deci, frate, mă ridicam și plecam deja de 3 ori până acum. Acest format? De 3 ori plecam. Cum să stai să înghiți rahaturi de la măgarul ăsta? Săptămâna trecută? De la bagabontul ăsta, să stai și să înghiți căcaturile astea. Care? Meeting-ul de vineri al lui Nicu Șordan. Vezi ce prostii spune. Ce postează Florin Negru la adresa mea? Da. Vă rog, nu știu. O să vedem, intrăm la el pe Facebook.
Dar ce treabă are O stare Negruțiu? împotriva mea. Ce faci, măi, tu cu mine? Cum răspunde o fată de la Giurgiu amenințărilor lui George Simon? Care amenințări nu știu. Nu știu. E o chestiune E un comentariu al lui Florin. a lui Florin, da. Toți idioții Versiunea la utili. adresa mea de Stați un pic că vreau să vă spun sâmbătă, ceva. de la Londra. Opa. Tirajată. Vreau să spun ceva. Toți trolii și idioții utili al lui Simion din Aur ne amenință, ne atacă paginile, ne terfelesc, ne porcăiesc în fel și chip. Și ăsta spune ce amenințări, pe cine a amenințat eu. Băi, dar nu suntem de pe planeta Marte, suntem de pe Pământ. Vedem și noi ce se întâmplă. Cum adică cine ne amenință? Incredibil. Și vedem ce e aici deasupra, nu? Material publicitar politic. Partidul Alianța pentru Unirea Românilor. Videoclip făcut fără acordul jurnaliștilor, mă rog, nu toți sunt jurnaliști, a delegației Digi24. Să vedem cum o să scoată nenicul ăsta pielea în tribunal. Cum i-a lăsat George Simion cu ochii în soare. Adică exact, cred că dacă derulez, ajung și la momentul în care eu am scăzut leu. Uite, are altă custare. Cum a fost și George Simion pe românii venit să-l vadă la Londra? Nu mai citiți, domnule. Mesajele din piață. O să fie bine. Bine. Domn președinte, să spui de două ori, domn președinte, nu mai citiți. Asta e linia jurnaliștilor. Nu este linia jurnaliștilor. Da, e linia jurnaliștilor Digi24. Vreți să vă aduc aminte ce făcea Ema Stoica pe grupul nostru de presă? Vă aduc aminte. Domn președinte, de 4 ori. Demnă pentru a informa. Chiar n-aveți. Să plecați dracu de acolo, trebuie de Cred mult. că acest om are dreptate și pune Florin Negruțiu, România a pus mai mult decât un șef de galerie. Știți că întrebările sunt pentru amândoi candidați, aceleași întrebări. Sigur că întrebările lui Sorile dați și la mine, vă purtați cum se poartă Florin Negruțiu aici, care de o săptămână, cel puțin pentru că am auzit și înainte de turul 2, poziția domnului Negruțiu la DGFR, în care spune că e clar că eu duc România către Rusia. Pe asta se întâmplă. Este că nu se întâmplă nimic din ceea ce ați spus. Sunteți în egală măsură. Nu este adevărat ce vă citesc aici? Ba da, eu vorbesc despre un format pe care îl vom găzdui seara asta. Eu am o întrebare. Nu vă e rușine? Nu vă e rușine ce face Digi24 și ce fac jurnaliștii? Mă, și mai stai acolo? Marș, mă, Simione, dă-te dracu, am plecat. Cum să stai acolo? Eu vreau să mă duc la o dezbatere în care să fiu asasinat mediat? Adică... Asta faceți dumneavoastră la Digi24. Sunteți asasini mediatici. Aici fiecare apreciază calitatea fiecare dintre noi. În momentul în care dumneavoastră sunteți evident părtinitori ca redacție și v-ați poziționat clar împotriva voinței poporului român prin anularea alegerilor pe 6 decembrie, credeți că mai sunteți jurnaliști? Din punctul nostru de vedere, da. Trebuie să vă gândiți bine. Din punctul nostru de Astăzi, vedere, pe da. parcursul zilei, Cum? gândiți-vă foarte bine Ia uite. la misiunea unui jurnalist echidistan. Uite profesorul cum le zice. Logic pe care Digi24 îl are postat pe site și ar fi trebuit să fie asumat de fiecare dintre colegii dumneavoastră. Îți Și după dați aceea seama? le Vă mulțumesc. Fii atent. Puteți da și un răspuns? Vă mulțumesc. M-am dat răspuns. Cum să... Vine seara? Unde să vin? La dezbatere. Dumneavoastră aveți o impresie foarte proastă despre noi, nucleara societății. Dumneavoastră ne credeți atât de imbecili, încât venim la un linșaj mediat în direct. Chiar așa de proști ne credeți. Să știți că nu vă vedem deloc așa. Cel puțin o mare parte din colegii dumneavoastră văd că așa au impresie. Vă mulțumesc. O zi bună. Zi bună. Vă mai arăt ceva și apoi acum pe bune. Aici așa. Ia uite. După alegeri, ce frumos o să taci, domnul Vasile, o să te schimbi la 180 de grade. Eu îi spun, îl întreb, e o amenințare sau o constatare la amenințările lui George Simion? Știți că George Simion a amenințat pe față pe toată lumea, toată presa, toți jurnaliștii. Eu nu sunt jurnalist, dar sunt, hai să zic, un jurnalist amator sau
un influencer, un creator de conținut, mai bine zis. Și am scris și am vorbit mult împotriva lui. Pentru că, da, nu pot să las lucrurile ca un astfel de om să mintă cu nerușinare, să amenințe, să facă toate nasoalele pe care le-a făcut în toți acești ani și să nu zic nimic. Este la postarea mea de ieri, în care întrebam de ce fuge George Simion de dezbatere. Am lansat-o cu 7 ore înainte de dezbatere, pentru că știam că George Simion nu o să vină. Și vreau să vă mai arăt ceva și cu asta chiar încheiem acest subiect. Iată ce spune nenicul ăsta, Lulea. Explicați-ne punctual cum veți implementa programul Case la 1 leu. Sigur că da. Astfel La de CNN. programe există și în alte Antena state 3 europene, CNN. și în Italia există Ascultați-l case pe ăsta. la 1 euro, și în Marea Britanie, și în Germania. Cum o să ne naționalizeze România se casele? confruntă cu o problemă majoră, aceea depopulării satelor României. Da. Avem peste 5, aproximativ 6 milioane de români care au fugit efectiv din țară, din cauza Au plecat, regimurilor că nu i-a politice alergat catastrofale. nimeni. Iar satele românești, pentru că marea lor majoritate au plecat Au din fugit, satele românești au și plecat. din micile orașe, sunt părăsite. Sunt case care se prăbușesc. Bisericile astăzi sunt mult mai pline în Marea Britanie, în Spania, în Italia. Sunt copii care se nasc dincolo de granițe, se nasc mai mulți copii decât în țară. O minciună, clar, o Și când te minciună. duci în bisericile din România, din satele, Nu e acestea ele adevărat. sunt goale. Satele Noi sunt ne goale, dorim dar ca acești copiii se români nasc să mai se mulți în întoarcă România. acasă. Și atunci noi propunem o soluție prin care, așa cum au propus și alții în Italia, românii să vină, să redevină proprietari pe aceste case care astăzi sunt abandonate, iar chestiunea Fii de atent 1 aici. euro, repet, este un program care se desfășoară și în alte state europene, este ca noi, practic, să punem la dispoziția lor aceste proprietăți, urmând ca ei să se restabilească acasă, fie în mod permanent, fie ca și locuință de vacanță, fie ca o perspectivă pentru copiii lor. Pentru că noi ne dorim ca românii să se întoarcă acasă. Despre asta este vorba. Ne puteți spune câte astfel de locuințe există în proprietatea administrațiilor locale? Pentru că, din câte cunosc eu, Sigur că da. în mediul rural, chiar și acele case abandonate despre care dumneavoastră vorbiți, sunt în proprietate privată. Sigur că da. Evident L-ați că văzut? locuințele sunt ca și în Italia. Hai să și mai Spania, dăm un unde pic am în vorbit mai spate. devreme, sunt proprietari. Mediul rural, chiar și acele case abandonate despre care dumneavoastră vorbiți, sunt în proprietate privată. Ia uitați fața. Hop. Evident că locuințele Încă o sunt dată. ca și Proprietate privată. Ia uite. Se uită în stânga, în dreapta. Ce să zic? Sigur că da. Evident că locuințele sunt ca și în Italia și Spania, unde am vorbit mai devreme, Ia sunt uite ce vreau să- proprietate privată. privată. Va trebui să căutăm și să realizăm cadrul legislativ necesar, astfel încât aceste locuințe și proprietăți să fie valorificate. Adică să le luați din proprietatea privată cu forța și să le dați unor oameni care vor să se întoarcă din diaspora? Adică să nu fie luate cu forța din proprietatea privată, să găsim soluții prin care acestea să fie trecute fie de către cei care locuiesc acolo printr-un program către alte persoane prin propria voință, fie să fie, Gratis? fie să fie răscumpărate de către statul român, așa cum face statul român și atunci când e vorba despre terenurile agricole pe care construim autostrăzi. Există soluții deja care au fost Bă, implementate de băiatule. către alte state și sigur că trebuie să existe soluții echitabile pentru toate părțile. Dacă românii care locuiesc acolo sau care au acea proprietate își doresc să se întoarcă, noi suntem bucuroși, suntem fericiți. Dacă românii care au acea proprietate spun eu nu mă mai întorc acasă, nu am niciun motiv să mă întorc acasă și iată, eu vreau ca cineva totul să locuiască în acea casă, noi Dar eu vom nu găsi vreau. soluțiile necesare. Proprietarul eu pentru nu ca vreau. ei să De ce beneficieze să vrei de o tu, bă, justă pe casa mea? despăgubire. Adică să le cumpărați. Evident, să le cumpărăm. Asta a făcut și Italia, a cumpărat acele case cu sumele corespunzătoare pentru Care viață, costă bani.
și din De unde dorința bani? respectivelor de a vinde, Ce populiști iar statul mizerabili. ulterior le cedează cu Ce un euro în populiști mod simbolic mizerabili. către românii care ar dori Un să se leu, mute înapoi în casă. țară. Să le dea Dumnezeu sănătate celor care În încheiere. au dat jertfa supremă pe câmpurile de luptă, să le dea Dumnezeu sănătate celor care și-au dat jertfa supremă pe câmpurile de luptă, Atât! Să le dea Dumnezeu sănătate celor care și-au dat jertfa, zice Georgica Simion, cum era aia cu suie minion. Deci ați auzit, ăsta vrea să ne dea lulea, mâna dreapta lui Simion, și a gândit cum să facă o naționalizare ascunsă. Asta ar fi o naționalizare ascunsă în prima fază. În a doua fază, după ce tovarășii de la Kremlin pun talpa în țară, o să facă și o naționalizare pe bune. Da? L-ați văzut cum se uita ca și Gușterul, nu știa de unde să-și ia informația când l-a întrebat de unde, cum faceți asta? Iar Simion, Dumnezeu să mă ierte, dar este un borfaș, un bagabond. Nu poți să faci așa ceva. Tu candidat la președinția României. Nu s-a mai întâmplat, oameni buni, în întreaga istoria României o asemenea mizerie. Și să o și publici după ce ai făcut-o și să afișezi acolo sus mesaj electoral ca și cum treaba e 100% legală. Acum, sunt curios ce vor face instituțiile statului dacă Simion nu este președinte, pentru că dacă este președinte, treaba se va mușamaliza, da. Dacă nu este președinte, cineva ar trebui să-i bată la ușă și să-l întrebe de sănătate pentru toate aceste lucruri. Așa că, oameni buni, nu o să mai insist cu cine să votați, mergeți doar la vot. Votați cu cine vreți. Votați cu cine vă reprezintă. Cine credeți voi că este după chipul și asemănarea voastră, ca să zic așa, să folosesc un citat din Biblie. Dacă Simion este asemănător sau după chipul și asemănarea voastră, votați-l pe Simion. Dacă Nicușor Dan este mai aproape de sufletelul vostru, votați-l pe Nicușor Dan.